tărâmuri de poveste, cale lungă am bătut, căci din stele am prins de veste despre o mare adunare în care dragostea are valoare. Of, și totuși dragostea nu se cumpără. Tot așa a fost și cu stăpâna mea, domnița de la palat. Dar poate v-am făcut curioși, așa că am să vă povestesc despre un mare împărat la curtea căruia am slujit și eu cândva. Și acest vrednic împărat era și foarte, foarte bogat. Însă bogăția cea mai mare erau cele 3 domnițe, cei drept cam pline de fițe. Fetele împăratului erau mândre și frumoase, mai mult mândre decât frumoase, dar fiecare dintre ele avea un nume ales și totuși neobișnuit. Mezina se numea Credința, cea mijlocie Nădejdea, iar cea mai mare dintre ele era Dragostea. Ei, se duse vestea acum că Dragostea era frumoasă cum nu s-a mai văzut, iar împăratul primea în fiecare zi scrisori de la prinții și pețitorii din întreaga lume. Până când, într-o zi s-a hotărât să cheme pețitorii la palat, să vadă care va fi în stare să ofere cele mai multe bogății în schimbul frumoasei sale fiice, Dragostea. Ah, îmi amintesc și azi, parcă ea Ievea, cum începu a curge cu pețitori, ba feciori de domni și împărați, ba feciori de boieri mai mici, până și feciori de boieri mai mari. Da, erau dispuși să ofere care mai de care cele mai multe bogății în schimbul frumoasei Dragostea. Domnule împărat, au sosit pețitorii. Hai să vedem care din ei va fi în stare să cumpere admirația iubitei mele fiice, Dragostea. Măria ta, invit aici pe primul pețitor care sosește la noi tocmai de departe, de peste 7 mări, 7 țări, 7 văi, 7 munți, 7 coline, 7 dealuri, 7 oceane, 7 Destul, să-l cunoaștem. Invit aici pe cine altul decât pe făt frumos cu stea în frunte. Să trăiești veșnic, împărat. Să trăiesc. Am venit înaintea măriei tale pentru că a ajuns vestea până la mine de frumusețea neasemuită a fiicei tale, Dragostea. Și îndrăznesc, mărit împărate, să o cer de nevastă. Ce oferă schimbul Dragostei? Frumoasă, domniță, dacă voi ești însoți cu mine, stelele vor fi martori iubirii noastre, iar luna ne va fi cununa. Pentru prețuirea ta ofer totul și încă puțin. Totul? Ce înseamnă totul? Vei fi domnița palatului meu, care se află peste 7 văi, 7 munți, 7 oceane, 7 mări. Așa departe? Nimic nu va fi prea departe, dacă ne vom avea unul pe celălalt. Eu nu aș putea să stau așa departe de surorile mele, Credința și Nădejdea. După cum vezi, băiete, fata mea nu se învoiește a pleca cu tine atât de departe. Iar adresa ta e mult prea complicată pentru ca ai mei slujitori să trimită scrisorile tale, de fapt ale mele, către ea, într-un timp atât de scurt. Așa că, următorul, haide. Următorul, măria ta, este un june și voinic, mai voinic decât toți voinicii din lume. Despre el s-a dus vestea care avea un pom care îi face mere de aur. Aur zici? Întocmai, măria ta. Invit aici pe cine altul decât pe prâzlea cel voinic cu merele de aur. Maria ta, am venit la curtea domniei tale pentru a cuceri inima și mâna domniței. Mă faci să râd. Eu nu am dorit să o dau doar o mână de ei și inima. Doresc să dau cu totul. Ce ofer în schimbul Dragostei, spune? Maria ta oferă acest coș cu mere de aur. Și pentru a-mi doveni și vitejia, nu doar bogăția, țin să vă spun că pentru a le culege m-am luptat cu 3 zmei. Cu zmei zici? Tocmai Maria ta. Da. Dar mai bine ar fi să ne faci o demonstrație chiar aici.
Destul. Să intre următorul, haide. Despre următorul pretendent s-a dus vorba că este nespus de Chipeș. Cenușereasa și alba ca zăpada îl visează. Chiar și vrăjitoarea cearea îl dorește. Măria ta, invit aici pe frumosul și curajosul prinț că l-are pe calul său alb. Să intre. Împărate luminate, îndrăznesc să o cer de nevastă pe prea frumoasa dragoste. Ce oferă în schimbul ei? Ar fi multe de oferit pentru așa nobilă creasă, însă eu am să-i ofer ceea ce n-a mai fost oferit niciodată. Niciodată? Niciodată. Ce anume? O plimbare cu calul meu alb, până la palatul în care ea va fi regină. Cu calul? Dar nu am făcut cai. Sigur. Fata mea, dacă voiești, ești liberă să pleci. Copiii mei, aveți binecuvântarea mea. Mergeți în pace. Să trăiești veșnic, împărate. Să trăiesc. Grijă. Faci, nu mai știuți? Cum să nu te ajut, dar... Ce faci? Deci e ultima oară. Dar calul ăsta nu știu ce are. Lăsați-mă în pace. Stai! Cred că m-am răzgândit. Prințul ăsta nu e încă... Nu are de nimic, nici calul lui, nici nimic. Nu mai vreau. Hai, afară cu tine. Afară! Să mergem, Dați și- calule! Mai e cineva? Măria ta, următorul pretendent are o înfățișare neobișnuită. Invit aici pe cel care a insistat să fie primit, Bestia. Aoleu. Stai mai departe un pic, așa. Prea noapte în poate. Am venit să-mi cer și eu norocul înaintea prea frumoasei prințese. Tu ce crezi? Sunt urât? Da! Dar cred că ai un suflet bun. Dar dacă te căsătorești cu mine, înainte să cadă și ultima petală din acest trandafir, mă voi transforma într-un prinț frumos la chip. Ar fi bine. Dar ce oferă în schimbul dragostei? Podoabe, mobilă, dulapuri pline cu rochii scumpe. Accepți? Podoave? De la pârtine cu rochii scumpe? Și totuși, cred că vraja se va termina înainte de a începe pregătirile pentru nuntă. Of, fetele astea le trebuie 365 de zile pentru pregătirea acelei singure zi. Normal. Nu vine să cred. Mai e cineva? Măria ta, chem înaintea voastră pe un jună tânăr, fecior de boier mai mic, dar care are în stăpânirea sa nenumărate turme de oi și capre. Păi hai să le numărăm, să vedem dacă vor fi de ajuns să cumpere frumusețea dragostei. Ce vrei, flăcăule? Și ce cauți la porțile curților mele? Ce să voi, mărite împărate? Am venit să-mi cer norocul și să cer mâna fetei tale. Prințesa mea, pierișorul tău stufos și scadi pe umeri în unde? Și ochii aia mari și vioi, de te bagă în boală. M-au adus astăzi aici. Frumusețea dumneavoastră e atât de mare încât oile se opresc ca Paște când te zăresc în mijlocul lor. Iar lupii păzesc turma la vederea chipului tău.
Frumos grești, tinere. Tati, cum se numea soția oierului? Oiereasă? Nu, draga mea. Tati, dar să știi că eu nu vreau să cresc oi. Mie nu-mi place mirosul de oi, deja miroase tot palatul, nu simți? Hai. O, Doamne. Mai este cineva? Vreau să fie ultimul pe ziua de azi, deja m-am plictisit. Împărate, chem înaintea domniei voastre pe ultimul pețitor, care este un flăcăiandru sărman de părinți. Nu am vrut să-l primim, dar a insistat foarte mult, spunând că dacă domnița nu-l acceptă, va rămâne să slujească la curțile tale. Invit aici pe... Ce vrei, flăcăule? Cum îndrăznești să te înfățișezi așa înaintea mea? Sau nu-ți mai vezi de lungul nasului? Îndrăznesc, măria ta, căci am auzit despre faptele tale, cum că ești un împărat drept în hotărârile tale și milos față de poporul tău. Acum, dacă voiești și găsești cu cale să mă asculți, intențiile mele sunt dintre cele mai bune. Frumoasă prințesă, despre minunăția chipului tău am auzit multe și acum mă conving singur. Însă, știu de asemenea și faptul că ai o inimă răbdătoare. Ești plină de bunătate și cuvinte frumoase. Nu te lauzi și nu te umfli de mândrie. Ai o purtare cuvincioasă. Nu cauți folosul tău. Nu te mâni sau te gândești la rău. Acoperi totul, crezi totul, nădăjduiești totul, suferi totul. Ești de o frumusețe nepieritoare. Măi, băiete, văd că la cuvinte te pricepi. Ori ai fi tu vreun scriitor iscusit. De-aia spune, pentru dragoste, ce oferi? Prea înalte împărate, de oferit n-am prea multe să ofer. Și chiar dacă aș avea toată averea din lume și n-aș avea dragostea, nu mi-ar fi de niciun folos, pentru că eu sunt nimic fără dragoste. Frumos crești, domnul meu. Și pentru că ai o inimă atât de bună și de sinceră, accept să-ți fiu soție fără nicio plată. E clar. E clar. În sfârșit am găsit! Băiete, ești de treabă. Mulțumesc. Fata mea, fiule, Tată, socrule. cu adevărat sunteți în binecuvântarea mea. Acum, să sărbătorim! Haideți! Ei, așadar, dragii mei, dragostea nu se cumpără. Ea doar se oferă de bunăvoie celor care sunt gata să o primească. Vai, dar iată cât se făcut ceasul și eu mă găsesc tot aici zăbovind cu voi la povești. Acum, dragilor, vă las. Rămâneți cu Domnul și să aveți dragoste.